Păi ce naiba se întâmplă aici, bă, băieți? Băi, aici sunt armele, care ne-a trimis și eu să le luăm. De aici trebuie să luăm arme, să le ducem înapoi, să le punem în ăsta, în tir. Ia uite-ți, băieți, avem... Băi, ăștia vor să facă un transport de arme! Olo, să nu mă vadă! Cum mă pun pe burtă? Așa, stai pe burtă. Băi, ăștia vor să facă un transport de arme, băieți. Sper să nu mă vadă aici sau ceva. Doamne, fer să mă vadă. Băi, ăștia iau arme și pun în tirul ăla, bă, băieți. Noi avem nevoie... Ia uite, scot armele. Noi avem nevoie de arme pentru mafie. Noi avem nevoie de arme pentru mafie. Băi, cred că știu ce o să fac. Cred că o să venim să le furăm transportul. Asta facem, băieți. Să venim să le furăm transportul. Băieți, înainte să începem, vreau să vă spun tuturor că eu o să fac live pe Trovo de ceva timp. Suntem 1800 de persoane, băieți, pe Trovo. Te aștept și pe tine. Tot ce trebuie să faci este să intri pe Trovo Live / Pericol, îl vezi aici sus, sau aplicația pe telefonul, e foarte simplu, se numește TROVO, o instalezi, îți faci cont, cauți aici sus Pericol, sunt primul băiat de aici, Pericol, cauți Pericol, mă găsești aici, Pericol ăsta secundar, nu știu cine și l-a făcut, e un fan al meu, o să vorbesc cu băieții să-i șteargă contul. Pericol, îmi dai follow, am 1800 de follow, probabil că nu o să te uiți tu, o să avem vreo 2-3.000, nu știu, 4.000, 5.000, vă aștept pe toți aici, facem live-uri în fiecare seară aici cu Mafia, Curcubeu, cu toate, vă aștept și pe voi, hai să ne întoarcem la roleplay. Băi, trebuia prea să le spun oamenilor din Mafie, băieți. Ia uitați că am băieți aici din Mafie. Băi, băieți, fiți atenți aici că avem o problemă foarte, foarte importantă. Ce nu știu dacă știți organizația care m-a răpit pe mine când am venit în oraș. Da. Sunt unii îmbrăcați în galben. I-am urmărit acum cu bolidul meu și am văzut că vor să facă un transport de arme chiar în acest moment. Și ce m-am gândit? Ce-ar fi să le furăm transportul? Ei sunt undeva în paletă, acolo fac schimbul ca au încărcat un tir din ăsta cu arme. Și noi o să mergem și o să le facem așa, cum să zic, ca o baricadă și vom opri acolo. Chiar dacă n-aveți arme toți, are cineva arme să ridică mâine sus și ne are armă. Da, eu. Aolo, porno. Tu ai armă? Da. Altcineva mai are armă de aici? Eu am un pistol. Capone mare. Băi, tu n-ai arme, n-am arme. Am însă îndrăzneală și acolo tot o să mă duc și o să le facem baricadă. Adevărat. Da. Sunteți cu mine? Am un cuțit! Da. Le luăm... Ia uzi ce latră, bă, căței. Le luăm armele și... Atenție, nu vreau să-i omorâm sau ceva. Îi luăm ostatici, pentru că s-ar putea să avem nevoie de ei pentru informații. Vreau să-i băgăm să le cerem informații, da? Da. Acum toată lumea la mașina lui și facem mine afară, că trebuie să plecăm. Băi, ia stați așa puțin. Fiți atenți, veniți puțin. Toată lumea să intre pe stația 18, da? Ușor, ușor, că mă rupeți. Stația 18, toată lumea și nu vorbiți acolo. Vă descurcați voi. Dar cum să intră? Că am uitat. Nu știi cum să intri pe căscuță? Nu. Te gândești la mușchiul F2? Shift F2? Și te descurci. Ce dracu mergi, mă, așa în beșin pe aici? Cine e ăsta? Ce fac, băi, bă? Bă, fii atent. Am descoperit acum niște băieți care vor să facă un transport de arme. Băieții de ați venit voi și m-ați salvat atunci. Bă, era, mă? Mhm. Și vreau să mergem și să le furăm transportul. O să fac cu băieții o baricadă, dacă vrei poți să vii să ne ajuți. Ce dracu gândești așa? Ți-a dat eroare, este? Da. Deci eu să vin să te ajut, nu? Exact. Hai că vin atunci. Ajut, băie, bebe. Tu, de tine am nevoie. De tine și de toți băieți ăștia, da. Mine. Trebuie să-i prindem. Ai și tu arme ceva la tine? Ohoho. Și vreau și asta dacă... Băieți. Dacă mă enervează cineva. Voi ce n-ați înțeles din să vă luați mașinile? Nu, mie nu merge stația. Auziți?
Nu, îți merge stația, te duci și te sui în mașină. Care da, nu mai vorbi pe stație. Hai, Gigi, cu mine, restul la mașinile voastre. Vin și eu. Păi ai și tu mașină, ia și tu, că avem nevoie da, de mașină. Da, da, vii, da, zi stația, zi stația. Gura mică, eu, păi, nu mai țipați aici. 18 e stația, 18. Bă, dar cum merge BMW-ul ăsta, Gigi? Ți-am zis că e rachetă, mă. Și e tunat, nu e tunat. Nu e tunată. Băieți, vreau să faceți liniște, da? Și să intrați pe căscuță. Mi-ascultați ordinele, că nu vreau să ne facem de râs acolo. Nu e numere căscuță. Nu contează, faceți liniște. Da, șeful. Rămâneți puțin acolo, rămâneți puțin, băi. Vă zic și pe căscuță să rămâne și voi plecați orbete, mă. Doamne, ferește, frate. Am ocolit audio ăla, că nu era nimeni în el. Liniște. Nu sunt curios ce ați făcut aici pe stație, doar eu vorbesc, ca să ne putem înțelege. Vorbiți între voi dacă sunteți nevorbiți. Hai să mergem. Ia uite-mă, deja mi-au bus și BMW-ul. Băieți, veniți ușor după mine, fără scandal, fără nebunii. O să formăm o baricadă frumoasă. Au căzut de mașină. Bă, Tibi. Ce am zis eu să nu au vorbit nimic? Dacă tu, care ar trebui să mă respecti ca pe tatăl nostru, tu vorbești ca bombalău. Și mai vrei și acces în organizație. La anul, poate. Fără depășiri, băieți, mergeți și tași din gură. Mergeți în liniște frumos. Băieți, suntem cu mafia curcubeu aici pe zonă. Bă, ăștia-și proști. Bă, am zis liniște. Băiatul ăla din mașina roz, vorbesc eu cu el când ajungem. Să-l arunc de pe pod. L-am văzut, ce credeți, că nu vă văd? Vă văd pe toți. Și așa zici, bebe, că vrei să-i prindem pe ăștia. Băi, așa aș vrea, sincer. Vreau să-i prind pe băieți ăștia și să le furăm transportul. Dacă reușim și sper foarte mult să vină pe aici, să nu ne dea vreo țeapă cea să se ducă până altă parte. Dar din ce am văzut eu... Ziceau că își încarc armele și că le duc la ei acolo, dar un tir întreg, ăștia pregătesc ceva, mi-e frică să zic, dar ăștia pregătesc ceva. A, pe un tir întreg, stai zi, câte sunt acolo, ce îi, pai de capă. Îi prinde. Liniște, am zis. Veniți ușor și fără grabă că toți ajungem în același loc. Înțeles. Ăla mi. Am pierdut că mașina noastră cam... Vino pe autostrada de mergeți Paleto, pe la highway pe acolo. Vino așa și în partea aia spre baza militară gen. Să mă gândesc până acolo, dar cred că fiți atenți, cred că la intrare în tunelul ăla de la baza militară, înainte să intrăm, o să facem acolo un baricadă din asta și vom aștepta acolo să vină. Să sperăm că n-au trecut încă. Depășiți toți. Las că îi văd eu pe cine a depășit și când ajungem acolo o să-i arunc de pe pod. Fără parașut. Primul ăla cu mașina roz, l-am văzut, nu știu ce mașină are, dar l-am văzut. Atenție că vine mașina din față. Cine mai are, mă, sau oamenii băieți? Suntem cea mai mare mafie care a fost. Băieți, veniți și voi pe serverul American Dream, băieți. Mamă, sper să treacă pe aici. Aici există mafia. Sper să fie traseu. Eu așa sper că ei e cel mai rapid traseu pe casa lor. Ei urmărit? Nu, am fost până acolo că voiam să văd de ceva de pădurar și am fost că ei făceau transport acolo. A venit cineva, le-a adus armele, nu știu ce, îi încărcau într-un tir. Aha, aha. Băieți, ăsta din față e tunelul. O să vreau să ne poziționăm în așa fel. O să pun eu BMW-ul meu în mijloc. Vreau să vă împărțiți, de acum vreau să vă împărțiți. Doi pe o parte, doi pe o parte, haide să vă văd. Doi pe o parte, doi pe o parte, băieți. Hai și pe partea aia, când zic pe parte, zic pe partea asta, băieți. Doi pe o parte, doi pe o parte, ce e așa greu? A podului. Băieți, nu pe mijloc, doi pe o parte, doi pe o parte, băieți. Băieți. Mamă, frate, ce vă... Dați-vă toți și veniți aici, că trebuie să-i așteptăm să vină. O să faceți o linie la linia unde se schimbă asfaltul, faceți o linie acolo și rămâneți acolo.
și așteptăm să vină. Băieți, m-au enervat băieții ăștia maxim, da, nu știu, mă terorizează. Încercăm să-i așteptăm aici cu toată mafia, băieți. Nu aveți nevoie, faceți liniște, vă rog. Mă aud? Liniște, am zis. Tocmai am zis liniște și tu întreb dacă te auzi. Hai să vină transportul, băieți. Să vină transportul. L-așteptăm, băieți. Băieți, o să vreau să facem liniște și ascultați tot ce vă spun eu, ok? S-a înțeles, șeful. Trebuie să apară din orice clipă. Recepționat. Gigi, mă anunț dacă vezi eu. Mă înțeles. Da, da. Băieți, îi așteptăm, băieți, mamă, cum e așteptarea asta, frate, uitați aici, mafia. N-am arme deocamdată, dar luăm acum. Luăm acum de la băieți. Mamă, cum e așteptarea asta, băieți. Bebe, văd ceva, bebe. Ok. Vin. Știam eu că vin, băieți, știam eu că vin. Liniște, gata. Pe aici nu trece, că aici e mafia curcubeu, pe aici nu trece nimeni. Aia zic, am făcut și niște poze. Băi, dați-vă jos din mașină. Dați-vă jos din mașină. Rămâneți acolo deocamdată. Dați-vă jos. Ce s-a întâmplat, domne? Veniți aici la perete. Bă, este ce? Toți la perete aici. Și cei de acolo? La perete aici cu mâinile sus. Hai. Ăsta cu roșu, bag-te-n dreapta aici tu. La perete. Băieți, veniți toți și verificați tirul ăsta dacă au arme și din seara. Haideți. Mamă. Da, șeful. Mă, bebe, ce e aici? Georgica, ia tot tirul, Georgica. Sigur. Auzi, bebe, că ce-i full. Asta aveam nevoie. Georgica, fac loc să treci. Am dat lovitura, băieți. Perfect. Ok, stai că-și fac loc. Faceți loc, băieți, să pot treci. Treci pe aici, până stânga. Ba, las că treagă. Nu-mi blați la mașini, că ai loc pe acolo. Treci ușor pe-ntre ele. Adu mașina galbenă aici la mine. O aduc eu, bebe, mașina galbenă. Dați-vă la o parte. Haideți la mașinile voastre, toată lumea, că vreau să iau pe băieți ăștia ostatici. Lasă mașina aici și dă-te jos. Colegii, ce facem, colegii? Băi, ăsta cu roșu, tu o să mergi la mine, Nick 5, vină încoace. Hai, vină încoace ăsta cu roșu. Nu trage nimeni. Hai, vină încoace. Cățim pe ăștia de aici. La mașinile voastre, am zis, toată lumea. Hai, urcă aici. La mașinile lor, toată lumea. Hai cu mine, hai sus. Păi ce fac ea? Mergeți cu tirul acasă, mergeți după tir acasă. Sigur. Stai, Georgica. Bă, ăștia au fugit. Sigur, după tine. Fără mișcare, bruște cam arma pe capul. Toată lumea stați în rând. Mergeți cu tir, mergeți în urmă cu tirul acasă, toată lumea cu tirul acasă, îl urmărim pe băieți ăștia că au scăpat. Aveți pistol careva la voi? Prindeți-i! Gigi, deschide focul după ei, Gigi! Da! Deci ăștia are glonță. Deschide, Gigi, focul după ei! Hai, zic. Trag și ei sau mi se permi? Da. Ai grijă, bebe. Oh. Ce naiba au băgat în mașina aia de merge așa tare? Aveți berele după, dacă... Ce-a văzut domnul cu noi? Liniște! Azi că vorbim imediat. Da, domnul. Oh. Îi urmărim, băieți, îi urmărim, trebuie să-i prindem. Ăsta cu BMW-ul MOV, dacă liniște, mai liniște, pe ăsta aici am zis! Liniște!
Trebuie să-i prindem, trebuie să-i prindem. Aolo. Așa. Unde s-au dus? Unde s-au dus? În dreapta, în dreapta, în dreapta. Dreapta, dreapta, dreapta. Dreapta? I-am pierdut. Jos, jos, jos. Sau? Unde jos? Nu. No. Ah! I-am pierdut. Să fie nașpa că vor da informații. Băieți, veniți și noi acasă. Ok, ok. Ai aproape mă ajuns. Băgați tirul ăla în spatele casei. Cum ai depășit, băieți? Hai, băieți, să mergem acasă, băieți. Curat, adevărat. Bebe, stați așa un pic să opresc eu stația, că... Mamă, bă, bebe, bă, i-am scăpat, mă. N-am fost atent o secundă, dar am crezut că voiam să le zic oamenilor să vină și ei cu mașini. Mașinile o să băgăm, să-i băgăm la ei mașină. Băi, dar tu vezi că au tras în parbriz? Păi văd, au tras spre tine, cred. Mamă. Băi, dar ce merge BMW-ul ăsta X7, băieți, e nebunie cu el, să știți. Trage de rupe, trage de rupe și dacă îl și tunezi, mamă, n-ai cum, mă, BMW-ul e BMW. Băi, dar cum să ne scape, mă? Las că l-avem pe el. O să-l stoarcem de informații. Ia zice, ce era cu transportul ăla, băi? Erau niște arme, domnul. Niște arme? Da. Dar cu cine vorbiți voi de v-a dat toată mașina aia de arme? A spus domnul pe care ne le-a dat să nu-i dăm numele. Dar el știe? Nu știu, așa bine șeful meu știe. Nu, numele lui îl știi? Nu. Ce de mașini pe aici, mă, să nu fim măriți sau ce? Oi, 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 guys. This is crazy. Conduc cu grijă, bebe, conduc cu grijă. O să aflăm informații de la el, băieți. Arme, a? E, acum o să fie armele noastre. Armele noastre. Trebuie să mă duc să-mi tunez mașina asta. Faină, nu? Merge blană, blană. Am uitat mașina, că trebuie să-mi scot o mașină. Hai, brine, rând. Scuze-mă, hai. Hai, coboară jos din mașină, ușor. Ce faci, bre? Ce să fac, bre? Tu mai am fost să iau un transport de la niște băieți. Aaa, ce cu ăsta, cu gălbenii ăsta? Ai probleme cu el, ceva? De la ăștia am furat transportul. Oooo, aveați arme, bă, panaramelor. Nu știu ce că au făcut rost de la un om, dar nu vrea să dea informații. La ce om? Păi nu vrea să dea informații, o să-l țin o static aici până când o să scot tot din el. N-am voie să-i dau numele. Ia, haide-mă până în spatele casei. Băi, vezi că am nevoie de Elviu. Aflu eu, hai vino. Află cât mai multe, lasă-l, mă, du-te cu el acolo. Specialist în asta. Du-te, Tibi, stai și tu prezent acolo. Bine. Aolo, dar domnișoara asta cine? Ghiciște. Vamonos, mi hermano, le voy a cortar la cabeza. Eu zic și pe ăla. Eu tot pe ăla ce vorbește spaniol. Băi, fină, tu ești, mă? Dar cine crezi? O mai știi, mă, Gigi, pe fina noastră? Dar cum să nu? Câte fine arunc eu în apă? Aolo, dar tot așa frumoasă și bine arăți, fină. Te-ai păstrat? Iar trebuie să mă ajute cineva cu un lift în față, că iară mi s-au ridicat. Ia uite, ia, mă, ce l-a luat în brațe și pe el. L-a luat aerul. V-ați împăcat cum ar veni, vă simțiți bine acum? Da, sigur. Ia, scuzați-mă un pic, băieți. Da. Pe lângă faptul că sunteți foarte grăbiți și foarte disperați așa să faceți, să dregeți, v-ați descurcat bine, să știți. Aș avea nevoie de la voi de mai multă seriozitate. Eu o să încerc să elimin tot ce nu este serios în oraș. Și fiți atenți aici. Cine se duce și ia permisul de port armă, este băgat direct în organizație ca și oficial.
Țineți minte asta. Mamă, am destul de aseau. Băi, ascultați, deci permisul, pentru a da de permis vă costă 5.000. Mergeți la poliție, vă luați tichetul, după care trebuie să vă trimite undeva unde să dați pentru permis. Acolo trebuie să trageți ca să vadă dacă sunteți buni. Am o întrebare. Stai puțin să termin. După ce ați luat permisul, veniți aici, mi-l arătați și eu vă bag în organizație oficială, ok? Da? Și când da, vine, când pot acum? Bebe. Oricând, când puteți voi. Ok, hai să mă duc acum, repede. Sigur, ia merge și eu. Mă duc, am fac 50 okay, de încercări, hai dați băieții. Când primim arme, domnul Bebe? Da. Mai pe seară. Mai pe seară. Ok, să trăiți. Bine. Hai, colegul. N-am bani. Andrei, băieți, da? Eu nu merg, mi-a luat la mașina. Hai. Ce cu mașina? Place? Care e golful ăsta? Golful, da. Da, foarte frumos, stă bine așa, știi. Alt buget. Dar mi se pare mie sau ți-au mai crescut? Mm. Ia vezi. Trebuie să mă duc chiar să-mi fac un timp acela. Azi că stă bine. Nu, e de la corset. A, push-up. Hai că push-up, tu ești. Bebe, dar tu ai auzit cum s-aude mașina asta? Am auzit-o. A, dar ce merge are Andrei pe el, să-mi bag picioarele. Dacă te lași așa pe jos, după aia merge așa mai imbeșini. Cam ceva de ce nu merge el? Bă, mai e tirul aici în spate? Avem tirul, băieți, aici. Avem oameni aici. Avem tot ce ne trebuie. Băieți, fiți atenți aici, băieți, vă aștept pe toți pe Trovo, în seara asta o să facem live aici pe Trovo, suntem 1800 de persoane, dar cu tine putem să facem 3000 dacă vii și tu pe Trovo. O să vă las link-ul în comentarii, o să-l găsiți și în descriere, dacă vreți să veniți, căutați pur și simplu pe aplicațiile voastre pe telefon Trovo și vă aștept pe toți să facem cea mai mare nebunie aici cu Mafia pe serverul American Dream. Vă aștept și pe server dacă vreți să intrați în Mafia. Doar să fiți serioși. Vă pup pe toți, vă salut și vă doresc o săptămână minunată. Salut! Eu-s bum, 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 bum. Tum, tum, tum.